fost odată o fată cu sufletul curat, care s-a întors la Domnul și lui s-a predat. Slujea cu bucurie bunului Domn Iisus și n-avea alte ținte decât cele de sus. Și credincioasa fată cu sufletul curat, poveste îngrozitoare într-o zi a aflat. Poveste îngrozitoare cum nu s-a pomenit, că-și vor să o ucidă, fiindcă s-a pocăit. Că-și vor să o izbonească, părinții o urăsc și vor chiar să o omoare prilejul de-l găsesc. Ca să șteargă rușinea ce fata le-a adus, ei vor să o nimicească și moarte i-a propus. Plecând la adunare, în ziua de sabat, și pașii ei din cale, mișcând nu se abat. Dar iată în cale, îi iese fratele ei acum, în mână găsecură, ca să o ucidă în drum. Ea este pocăită și de rușinea lor, rușinea să-și o șteargă cu toți acum vor. Nu-i demnă să trăiască, zise fratele ei. Destul vorbește lumea de mine și de ei. De o ucid e bine. Și la părinții le plac. Iar Dumnezeu mă iartă de fapt acela. Tânără stântă, clipa din urmă ți-a sosit. Aici, în drumul mare, va fi al tău sfârșit. Muri voi pentru Domnul, dar fie voia sa. Adio, tinerețe, cu bucuria sa. Fratele o oprește, secura o ridică și vrea să o nimicească de nimina în frică. O, frate drag, rup suflet osândit, de mă omori aici vei fi descoperit. Să mergi mai departe, pădurea la vulpaș, acolo mă omoară și în frunze să mă lași. Să plec din lumea asta, să sufer n-aș dori ca în ziua morții mele tu osândit să fii. Eu cred că Domnul Slavei te va trezi odată. Atunci mărturisivei întregul tău păcat. Plecare mai departe, ajunseră în pădure. În spate ale frate, agită din secură. Stătea ca să lovească și gata pregătit, un frate fără milă de ură îngrijit. În mijlocul pădurii, tânăra s-a oprit. Mai are doar o clipă, o rugă de rostit. Apoi încenuchiară și începea să ruga. O, Doamne, scump Iisuse, ascultă ruga mea. Deci am greșit ceva, mă iartă chiar acum. Căci astăzi plec din lume pe-al veșniciei drum. Eu nicio bucurie în lume n-am simțit, am fost urâtă, Doamne, de cei ce am iubit. M-a dușmănit părinții și fratele într-atât, încât în drumul mare el m-ar fi omorât. O, dacă azi, Iisuse, din lume tu mă iei, și ați sfârșit voi viața așa precum tu vrei, lasă cum e moartea și felul de a muri. Mă bucur doar atâta că te voi întâlni. O singură durere mă pasă de nespus de cel ce mă ucide ținând secura sus. E fratele meu, atât de mult eu l-am iubit și te-am rugat adesea ca să-l faci fericit. Oprește, Doamne, ura și moarte când voi fi și voiul meu de sânge mustrări îl va trezi. Atunci își va da seama de tot ce face acum și va porni cu lacrimi pe-al pocăinței drum. Și acum tânăra sfântă așteaptă lovitura. Se moară pregătită oricum ea fiertare. De jos ea se ridică, pe fratele îl privește și zice, fără frică, frate, acum lovește. Nu vreau slavă deșteaptă și nu cer altceva. Doresc ca după moarte la Domnul a te ruga. De ce privești pe gânduri a mele lacrimi calde, când mâna ta mă poate în sânge să mă scalde? Dar Dumnezeu prea stântul, lucrarea și-a făcut. Când fata se ridică, călărul a tăcut. Aruncă jos secura și cade la pământ. Cuprinde-i picioare și strigă suspinând. Iertare surioară, e mare vina mea. Am vrut să omor un înger azi în persoana ta. Nu-ți vrei de iertare și nici de harul său. Nebun am fost în viață să lupt cu Dumnezeu. Mărit să fie Domnul că mâna mi-a oprit și astăzi mântuirea din ceruri mi-a venit. Iar tu, iubită soră, de poți ca să mă ierți, de azi eu merg cu tine între cei sfinți și drepți. Voi plânge viața întreagă pentru păcatul meu și de pe calea largă mă întorc la Dumnezeu. Și așa tânăra fată, cu suflet bun supus,
aduse pe ale fratele la Domnul Iisus. Cu inimă curată și sufletul curat, având credință în Domnul, a fost gata să moară. Așa-i lupta credinții și poate va urma, va fi o altă luptă ce-și cere viața ta. De te încrezi în Domnul, El te va ocroti. Cu tine, zi și noapte, El cururea va fi. Amin.